Bună ziua! Mă numesc Atotștiutor și sunt vestitul povestitor al tuturor poveștilor. Asta pentru că am citit toate poveștile și îi cunosc chiar și pe frații Grimm. Cum voi nu-i cunoașteți? Ei, am să vă spun eu despre ei că s-au născut în Germania acum 200 și ceva de ani și au scris foarte multe povești, de exemplu Albă ca zăpada și cei 7 pitici, Croitorașul cel viteaz, Cenușereasa, Hansel și Gretel, Frumoasa și bestia, Frumoasa din pădurea adormită și Scufița roșie. Carte de povești cu poze, astăzi eu te răsfoiesc. O povață pentru viață de la tine să primesc. Și povața vreau să-ți fie călăuza ta mereu, la necaz și bucurie să-ndrume pasul tău. Dragă mice, nu șereasa, drag ne e și degețel, zâna zânelor crăiasa, dragă ni la fel. Și piticii puși pe glume, deopotrivă îi îndrăgim, deci povestea cu ea nume s-o istorisim. A fost odată o fetiță pe care o îndrăgea toată lumea de cum o vedea. Dar mai mult ca toți, o iubea bunica sa, care nu știa ce să-i mai dăruiască fetiței pentru a-i fi pe plac. Odată îi dăruiu o pelerină cu un fel de scufiță de culoare roșie care îi ședea atât de bine încât nici vorbă să mai poarte altceva. De atunci, lumea îi zicea numai Scufița Roșie. Era o fetiță atât de cuminte, atât de frumoasă și atât de ascultătoare, încât și voi, copii, atunci când se va arăta, o veți îndrăgi pe loc. Ei, și într-o zi... Scufița Roșie! Scufița Roșie! Scufița Roșie, unde ești? Of, unde o fi fetița mea? Imediat, mamă, vin acum! Stai că vin acum! M-ai strigat? Da, fetița mea. Uite, am pregătit un coș cu vin și cozonac să îl duci bunicuței, căci este tare bolnavă și slăbită și îi va prinde bine. Ce bine, mamă! Știi ce dor îmi e de bunica? Știu, la fel de bucuroasă o să fie și bunuța când o să te vadă. Dar ai mare grijă, nu cumva să te apați din drum de pe potecă și să nu caști ochii prin poienițe, să nu cumva să te apuce noaptea prin pădure. Stai fără grijă, mamă, am să fac întocmai și pornesc la drum chiar acum. Stai, Scufiță Roșie. Da. Ai mare grijă, să nu vorbești cu străinii, nu știi ce se poate întâmpla. Ei, mamă, nu-ți face griji, voi fi cu luarea minte. La revedere! La revedere, la revedere, fata mea! Și nu uita de ce ți-am spus, mergi cu grijă! Da, mamă, am plecat! Ai, ce frumos e aici! Asta cred că e cărarea pe care trebuie să pornesc spre bunicuța. Vai, ce bucuroase sunt! Ce bucuroase sunt! Scufiță roșioară, dacă porta deseori, și un coș la subsioară cu merinde și cu flori, este limpede socot că nu-s barbă cot. Scufiță
Fița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. Dacă mama răbdătoare îmi repetă iar și iar să nu ies de pe cărare și prin iarbă să nu sar, asta înseamnă că de mult nu o prea ascult. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. Dacă eu încalc povața stând cu fluturii la sfat și se trece dimineața și ajung pe înserat, îi e limpede oricui că nu-i bine, nu-i. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. La bunicuța să ajung. Scufița roșie eu sunt. Bunicuța locuia în pădure cale de o jumătate de ceas de sat. De cum intră scufița roșie în pădure, îi ieși înainte lupul. Dar scufița roșie, neștiind ce fiară rea avea în fața ei, nu se sperie deloc. Bună ziua, scufiță roșie! Nu, nu am voie să vorbesc cu străinii! Dar cum, scufiță roșie? Nu știi cine sunt eu? Ba știu, ești un purceluș. Un purceluș nu are urechile așa de mari. Ai dreptate, ești atunci un iepuraș. Văd că nu mă cunoști deloc. Ba da, glumeam doar. Sigur că știu cine ești. Ești lupul. Păi, vezi? Atunci înseamnă că mă cunoști. Nu pot să spui că sunt un străin. Dar încotro ai pornit așa de dimineață scufiță roșie? La bunicuța. Dar ce duce acolo în coșuleț? Cozonac și vin. Cozonacul l-am copt ieri și o să-i prindă tare bine, pentru că bunicuța e bolnavă și slăbită și așa o să se mai îndrăvenească. Și să știi, lupule, că am ajutat-o și eu pe mama, fiindcă am crescut și nu mai sunt atât de mică. Scufiță roșie, dar unde stă bunica ta? Colo în pădure, cale de vreun sfert de ceas, poate și mai bine. Merg așa pe potecă și nu mă abat din drum, așa cum mi-a spus mama, și ajung direct la casa bunicii. O să se bucure mult când o să mă vadă, fiindcă mă iubește. Uite, mi-a făcut pelerina asta și de aceea și eu o iubesc pe ea. Fetișcana asta fragedă o să fie o îmbucătură bună pentru burta mea. Cu mult mai gustoasă decât băboața. Trebuie să învârt lucrurile în așa fel încât să pun laba pe amândouă. Ia să vedeți, copii, vicleșug, nu glumă. Scufiță roșie, dar de ce nu te uiți puțin în preajma ta? Ia privește ce flori frumoase strălucesc în iarbă. Și ascultă ce dulce cântă păsărelele, ce duios e cântecul lor. Nu-i așa că e frumos? Dar tu nici nu revezi. Mergi așa de parcă ai merge la școală. Zbordă prin pădure după pofta inimii, scufiță roșie. De ce nu-i culegi bunicii niște floricele colorate și frumos mirositoare? Ai dreptate, lupule! Uite cum se joacă razele soarelui printre copaci și ce flori minunate sunt în iarbă! Cred că i-aș face o mare bucurie bunicuței dacă i-aș duce flori proaspete. Și apoi, e de vreme, tot am să ajung la timp.
Oh, nici vorbă, scufiță roșie. Culege flori, joacă-te, zburdă prin pădure. La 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 la. Și cum porni scufița roșie să alerge încolo și încoace după flori, lupul o luă de-a dreptul spre casa bunicuței. Mostrumeți povestitori m-au cântat adeseori, dar niciunul despre mine nu a scris un rând de bine. Oh, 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 oh. Am arătat soarta bună. Oh, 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 oh. Nu înțelege nimeni. Un strămoș al meu flămând a mâncat doi iezi la rând și de-un veac mai bine poate, eu îi duc păcatul în spate. Oh, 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 oh. Am arătat soarta bun. Oh, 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 oh. Nu înțelege nimeni. Azi nu crede niciun el cum că eu aș fi altfel. Niciun câine nu mă lasă să mă apropii de vreo casă. La, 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 la. Am arătat soarta pe. La, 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 la. N-o înțelege nimeni. Dar zadarnic plâng acum. Trebuie să plec la drum, deși știu că pentru mine bine n-o să se termine. Am arătat soarta mea. N-o înțelege nimeni. Priviți câte flori am strâns bunicii. Am deja un buchet foarte mare, dar parcă toți sunt puține. Nu-i nimic, voi culege și altele. Nu știu de ce nu m-am oprit niciodată să-i culeg flori bunicii, că doar am fost de atâtea ori la ea. Nu m-am gândit că în pădure poate fi atât de frumos, că poți să zburzi, să te joci, să culegi flori. Și priviți, priviți numai cât de frumoase sunt și acolo. Le voi lua și pe acestea. Oh, și în capătul celălalt, ce splendoare! O floare albastră! Dacă aș putea să-i o duc bunicii și pe aceasta, ar fi, cred că ar fi cea mai fericită! Vrei să mă culegi cu fiță roșie? N-aș vrea să plec de lângă prietena mea ciuperca! Iată, uită! O floare vorbitoare! Dar ce? Pe aici a plouat așa de mult încât voi ați crescut până la cer și înapoi? Da! Și suntem speciale! Cum adică speciale? Ah, speciale pentru tocăniță și speciale pentru coroniță! Eu știu că din ciupercuțe se face cea mai bună tocăniță! Și eu știu că din flori se face cea mai frumoasă coroniță! Dar tu nu vezi că noi avem viață? Respirăm! Și vorbim! Da, da, și avem și ochișori și năsuc și guriță cu care putem să cântăm! Asta e o guriță, parcă-i gărgăriță. Și vorbesc cu ea și te pup așa. Asta e o guriță, parcă-i gărgăriță. Și vorbesc cu ea și te pup așa. Nasul e aici, e ca la pitici. Tare-i mititel, eu respir cu el. Nasul e aici, e ca la pitici.
tare-i mititel, eu respir cu el. Ăsta-s ochișor, se deschid în zor, cu ei te privesc și te urmăresc. Ăștia-s ochișori, se deschid în zor, cu ei te privesc și te urmăresc. Astea-s urechiușe, mici jucăușe, și ascult cu ele multe cântecele. Astea-s urechiușe, mici jucăușe, și ascult cu ele multe cântecele. Mi-a trecut că poate fi atât de distractiv să zburzi și să te joci prin pădure. La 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 la. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. În acest timp, lupul ajunse la casa bunicii. Ciocăni în ușă, iar bunicuța îl invită înăuntru. Cine-i? Intră! Cred că o fi scufița roșie. Draga bunicii, intră! Lupul intră și nici una, nici două se repezi spre bătrână și hap! O înghiți pe loc. Se îmbrăcă apoi cu cămașa ei, își puse boneta pe cap, se lungi în pat și își trase pătura până sub bărbie. Scufița roșie, culegând flori, își aminti într-un târziu de bunica ei. Vai, aproape s-a înserat de când mă toți bencui prin pădure. Dar uite, poate ca din preajma căsuței. Cred că mai am puțin până la bunica. Ia să văd, dacă o iau pe aici... Da, am ajuns! Dar ușa... ușa e deschisă. Ce s-o fi întâmplat? Bună ziua! Vai, nu-mi răspunde nimeni. Ia să mă apropii. Poate o fi dormind. Ce brațe lungi, bunico, ai, cu mult mai lungi decât le aveai. Ca să te pot îmbrățișa mai drăgăstos, fetița mea. Și ce picioare ți-au crescut de ieri de când nu ne-am văzut. Să pot mai iute alerga cât ai clipi. Ceva ciudat, ceva ciudat, ceva s-a întâmplat aici, chiar vietei bunici, ceva ciudat. De ce ai ochi așa de mari, strălucitori, sub ochelari? Cu ei mai bine-ți pot vedea cosița mea, grătreaca mea. Și dinții tăi de ce împar, făcuți pe semne d-un fierar? I-am meșterit chiar eu așa, mai lesne să te pot mânca. Ceva ciudat, ceva ciudat, ceva s-a întâmplat aici, chiar vietei bunici, ceva ciudat, ceva s-a întâmplat. Vai, bunicuțo, ce urechi mari ai! Ei, ca să pot să te aud mai bine. Vai, bunicuțo, ce ochi mari ai! Da, ca să te pot vedea mai bine. Vai, bunicuțo, dar ce mâini mari ai! Da, ca să te pot strânge mai bine.
Și ce gură înspăimântătoare ai! Ca să te pot înghiți mai bine! Ajutor! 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 Și abia rosti ultimul cuvânt că sări jos din pat și o înghiți pe biata scufiță roșie. După ce își potoli foamea, se culcă iar, a dormi și începu să sforăie de se cutremurau pereți. Tocmai atunci trecu prin pădure un vânător. S-a dus vestea despre mine printre păsări și jivine. S-ar de frica mea în apă și broscoii cei de-o șchioapă. Încă nu s-a pomenit vânător mai iscusit decât mine. Un exemplu de v-aș da, sigur v-ați încredința mult mai bine. Când mă văd la o adică, lupii durduie de frică, și din codru și din lunca, drept în tolba mea se aruncă. Încă nu s-a pomenit vânător mai iscusit decât mine. Un exemplu de v-aș da, sigur v-ați încredința mult mai bine. Când mă roagă cei de acasă să le aduc vânat la masă, eu de grabă le-aduc rață, bine înțeles din piață. Am ochit odată-n mare într-un nor grozav de mare, și l-am rupt pe loc în două, de-a început bietul nor să plouă. Încă nu s-a pomenit vânător mai iscusit decât mine. Un exemplu de v-aș da, sigur v-ați încredința mult mai bine. Încă nu s-a pomenit vânător mai iscusit decât mine. Un exemplu de v-am dat, sigur v-ați încredințat mult mai bine. Vânătorul, auzind sfărăiturile, crezu că bătrâna e grav bolnavă și intră în odaie. Bunicuțo! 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 Bunicuțo, ești bine? Bătrânul o fi dormind? Sau s-o fi îmbolnăvit și mai tare? Ia uzi ce mai sfore! Cum? Bătrânei i-au crescut urechile? Ia uite, ia târnă picioarele din pat! Vai de mine și de mine, dar ce ghiare are! Aha! Dar ce-mi văd ochii? Aici nu doarme bătrâna! Ia te uită! Lupul lungit doarme fără nicio grijă! Aici erai, jupâne! De când te tot caut? Stai că-ți vin eu de hac! Am să te împușc! Sau nu? Ia stai puțin! Bătrâna unde o fi? Nu știți voi, copii, unde e bunicuța? A, în burta lupului! Așa cum am bănuit! A înghițit-o dihania! Mai bine aș face să o scot întâi și apoi să-i vin lupului de hac!
Mm-hmm. Ia uite. Parcă văd o scufiță roșie. Vai, vai! Oh, ce bine că sunt afară. Vai, ce frică mi-a fost! Ce întuneric era în burta lupului! Mulțumesc, vânătorule! Scufiță roșie, ești bine? Da, vânătorule, sunt bine! Ajută-mă să o scot și pe bunică! Săraca de ea nu e bine deloc! O scoaseră apoi și pe bătrână. Era în viață, dar abia mai răsufla. Ce bine că am scăpat! Ce bine că te-am regăsit, draga bunicii! Scufița roșie adună în grabă niște bolovani cu care umplu burta lupului. Așa, scufiță roșie, că bine te-ai gândit! Stai să te ajut! Și acum, haideți să mergem! Lupul când se va trezi, va cădea din pat din cauza greutății și nu se va mai putea mișca. Niciodată să nu te abați din drum când ești singur în pădure și nici să nu vorbești cu străinii, ci să faci așa cum te-a sfătuit mama. O scufiță roșioară, dacă porta deseori, și un coș la subțioară cu merinde și cu flori, este limpede socot că nu-s barbă cot. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung la bunicuța să ajung. Mama răbdătoare îmi repetă iar și iar să nu ies de pe cărare și prin iarbă să nu sar. Asta înseamnă că de mult nu o prea ascult. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung la bunicuța să ajung. Calc povața stând cu fluturii la sfat și se trece dimineața și ajung pe înserat. Îi e limpede oricui că nu-i bine, nu-i! Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, străbat de veacuri drumul lung la bunicuța să ajung. La bunicuța să ajung. Scufița roșie,